Sporting Lisabona la Moscova. Lisabona. Ăla e, ăia dintr-o parte se duc în aia, altă parte a Europei. Cele două meciuri grele sunt Bruges cu Manchester United și Leverkusen cu Lazio, fără nicio îndoială, dar sigur ne vom uita cu atenție și ce se întâmplă la Belgrad. E o săptămână importantă pentru United, pentru că îmi vine greu să credeți mai... Întotdeauna în vestul Europei, nu la noi, că la noi suntem neimportanți, dar în vestul Europei astea 5 zile până la sfârșitul perioadei. Iar și din 2-1, care era extrem de strâns, ajunge 3-1. Câștigă două meciuri, face un 0-0 acasă, adică câștigă numai 1-0, 1-0, 0-0. Și nici în meciul cu Bruges. Nici în meciul cu Bruges, scorul corect era 2-1, nu 3-1. Golul 3 a fost, golul 4, dar golul 3 pentru Manchester United a căzut încet. Pronosticuri, domnilor, domnule Grau. Începem cu, că tot ați vorbit de Manchester Bruges. United să califică. Se califică. De aceeași părere. Veni miracolul pe care așteaptă. Partizan? Partizan cu Bafel, interesant. Foarte interesant.